Bună, Iuliana! Bună, Marius! Un nou binar cu Canada. Un nou binar cu Canada, da. Dar, practic, e pe aceeași rădăcină care am vorbit înainte, pe religie, un pic, prima parte, și apoi vom avea câteva întrebări care eu sunt sigură că tu le-ai mai dezbătut și înainte, dar să le reamintim, să le aprofundăm, că mai și uităm. Ziceam să discutăm un pic cele 10 porunci, Da. pentru că, după cum ai spus tu de mai multe ori, Biblia are mai multe nivele și bănuiesc că mulți dintre noi știm doar primul nivel. Adică luăm mot-a-mot ce se spune acolo și să aprofundăm un pic, că poate mi se mai luminează un pic mintea. Da, eu am să citesc atunci prima poruncă, exact cum am găsit-o eu din Vechiul Testament, și vorbim de fiecare în parte, mai pe lung, mai pe scurt, mai cum se crede de cuvință. Ok? Da. Bun, deci prima poruncă sună așa: eu sunt Domnul Dumnezeul tău, cel ce te-a scos din țara Egiptului, din casa robiei. Să nu ai alți Dumnezei în afară de mine. Ce înțelegem prin a avea alți Dumnezei, practic? Nimic din lumea aceasta să nu fie pe primul plan pentru tine. Nimic. Nici oamenii, nici lucrurile, nimic. Deci atașamentele noastre. Da, dar asta este tipul, cum este formulată porunca, arată că dacă încalci porunca aceasta, te așteaptă moartea. Da, da, exact. Sună ca o amenințare. O amenințare, da? Da, da. Pentru că lumea ne ia din energia vieții și nu ne dă nimic. Că trebuie să te păzești de ea. Dar oamenii o vor cu totul. Deci oamenii nu vor nu-L vor pe Dumnezeu, îl vor lumea. Da, pentru că noi, adică oamenii înțeleg când vorbesc despre alt Dumnezeu, se gândesc adică cum împărțim noi, că pe Dumnezeu îl cheamă Dumnezeu sau îl cheamă God sau îl cheamă Allah sau eu știu ce. Ei cred că așa gândesc. Că să nu ai alt Dumnezeu, să nu mă schimb eu de la Dumnezeu la Allah sau eu știu. Și nu înțeleg că de fapt nu, atașamentele sunt acei alți Dumnezei. Dar pe de altă parte sunt mai multe nuanțe aici la poruncă. Exact. Spre exemplu, noi ne agățăm de lume prin două modalități, prin plăcere și prin acuzație, critică, condamnare, învinuire, judecată și reproș. Asta e modalitatea de fixare. Și când ziceți să nu ai alți Dumnezei în afară de mine, asta înseamnă să nu critici, să nu judeci niciodată, să nu învinuiești pe nimeni, să nu te lupți și să nu te aperi. Deci toate lucrurile astea care noi le facem frecvent, nu ar trebui să le facem. Iar judecata trebuie să nu fie față de nimeni. Pentru că tot ce vine din față este chiar el, cu diferite măști, și nu te poți lua de el de ce a luat o soluție sau alta, a luat un rol sau altul. Deci nu poți să fii nemulțumit de nimic, nu există comentariu față de exterior, este drum închis. De ce? Pentru că întâi pornește din mine o critică, exteriorul vine, mi-l întoarce înapoi printr-un om care îmi face ceva, deci omul acela nu pot să zic că este de vină, ci eu l-am determinat să acționeze în modul acesta, când el putea să facă altceva în timpul acesta. Deci totul pornește din interiorul nostru. În momentul în care porunca a zis să nu îți faci alți Dumnezei în afară de mine, a oprit critica, acuzația, știi? Și atunci face viața exterioară, o face minunată, miraculoasă. Pentru că dacă oprești, atunci în față vei vedea numai iubire. Că dacă oprirea judecății înseamnă iubirea. Deci dacă nu oprești judecata, omul nu poate să iubească. Degeaba merge la biserică sau se roagă, stă în genunchi, dacă nu oprești judecata, nu ai cum să iubești. Este imposibil. Și ei fac frecvent chestia asta. Se duc la biserică, se roagă de nu mai pot, dar acasă luptă, se apără, îl consideră pe celălalt vinovat, îl critică, îl acuză. Deci oamenii nu se modifică în niciun mod. Asta dovedește că calea pe care o iau ei, aceasta, nu este cea corectă. Pentru că nu îi responsabilizează, nu simt. Soluția ar fi identificările să le facă cu cuvintele, adică să înțeleagă că cuvântul critic este chiar diavolul.
și să nu mai poată să-și permită să-i dea drumul. Pentru că diavolul devine prezent și dă consistență și după care, asta este și metoda de materializare. Când el exprimă, atunci s-a materializat și din față trebuie să vină un necaz. Deci dacă el înțelege acest circuit, nu-și mai permite să gândească acuzator dacă tu vrea să fie fericit în viață. Pentru că dacă gândești acuzator și e nemulțumit de toate cele, atunci realitatea, exteriorul va lovi cu forța cu care el judecă. Deci nu-i va conveni. Dar trebuie să meargă până la cele mai adânci lucruri, adică să nu-și permită să zică de ce a aruncat ciorapii pe jos. Nu zice nimic, se duce și ridică ciorapii. Adică el trebuie să oprească critica în orice formă. Sau dacă a făcut orice nemulțumire, da, sau despre guvernare. Da, scuze. Sau dacă a făcut lucru, să nu-l mai să spună, uite, n-ai făcut cutare, l-ai făcut, ai tăcut. Nu? Așa trebuie să... Nu trebuie să comenteze nimic, că este divinul care a aruncat ciorapii și trebuie să înțeleagă lucrul ăsta clar. Deci el nu poate să lege de nimic din afară. Deci tot ce este în afara ta este hotărâre divină, este sub poruncă de sus și nu poți să spui nimic despre nimic. Și mai și este... Asta e fericirea. Pentru că în momentul în care a introdus critica este diavolul și înseamnă că lucrurile se vor termina prost și nu este ușor. Adică va trebui să suferi ca să te aducă înapoi în non-critică, non-intervenție, care este prezența lui Dumnezeu. Dar vorbind de oglindă, că mereu ne explici că avem oglinzile în fața noastră, fiecare e oglinda noastră. Dar celălalt care, de exemplu, ne-a făcut să, nu ne-a făcut, între ghilimele, un rău, ar putea celălalt să zică, păi da, dar uite, vezi, cum zice Marius, eu ți-am fost oglindă. Deci, dar practic și noi am fost oglinda celuilalt. Deci, practic, noi nu ne atragem energiile unul la altul. Nici de cum că unul e nevinovat, unul e înger, așa. Nu trebuie. Deci, dacă el a spus așa, înseamnă că el, de fapt, te-a reflectat pe tine. Că altfel nu ar fi spus lucrul ăsta. Deci a pornit din tine, s-a dus la el a reacționat în modul acela. Normal, nu trebuie să spui absolut nimic. Nu ai ce să spui, decât să accepti. Nu există decât acceptare, cedare. De ce se întâmplă toate lucrurile? De ce a zis că să nu-ți faci idol? Lumea noastră este secundară. Corpul nostru este secundar. Nu trebuie să faci totul pentru corpul tău. Îl mai uiți, îl mai lași așa și ești neglijent față de el sau dezinteresat. Și față de realitatea exterioară, la fel. Nu trebuie să aspiri spre ceva mai mult decât ai. Pentru că tot ceea ce depășește necesitatea, nu numai că ți se va lua, dar înseamnă ego, înseamnă suferință, înseamnă judecată, adică ți se pune văl pe față și toate alegerile pe care le faci vor fi neinspirate, adică vei greși în tot ce faci. Ca să te menții în înțelepciune, adică în contact cu divinul, trebuie să te menții puțin în modestie și în simplitate sau în smerenie. Acum, cuvântul cheie aici este necesitatea. Cum își dă fiecare om seama care e necesitatea lui? Păi atât cât are nevoie, nu mai mult. Adică cât mai puțin, care sunt necesități? O masă, un scaun, un dulap, un pat și atât. Adică asta înseamnă necesitatea. Haine cât să schimbi un rând plus un rând, ca să poți să le schimbi. Deci cât mai puțin, iar la sfârșitul anului le dai pe acelea și altele noi și așa mai departe. Deci mereu trebuie să urmărești să faci acel gol și nimic din lumea asta să nu pui pe primul plan. Asta înseamnă că toate acțiunile tale, inclusiv mâncarea, să dai semn că nu este ceva pe primul plan. Adică de mâncare mănânci jumătate din cantitate, nu îți faci plăcerile până la capăt și mereu dai semn că viața nu este pe primul plan. Spre exemplu, mergi la servici, mergi pe jos, nu mergi cu mașina, când vii acasă, mergi pe scări, nu mergi. Deci mereu trebuie să dai semn că viața înseamnă comoditate, bunăstare, belșug, asta înseamnă viața. Nu e pe primul plan. Adică trebuie să nu le vrei. Să nu alegi ușorul, să alegi greu.
Să nu alegi mai mult binele tău, să alegi binele celuilalt. Atunci te încarci cu energie vitală. Dacă nu mai alege mai mult binele său, începe să piardă viața. Da. Da. Viața se pierde pe plăcere și pe critică, pe acuzație. Cele două operații. Plăcerea este durere, este suferință. Ai dat exemplu, știi, ca să mai facem dușurile mai reci, nu calde cum ne plac, nu? Dar dacă în timp devine dușul ăla rece, începe să-ți placă, te duci înapoi spre la cald? Nu știu dacă o să-ți placă dușul rece, poate te obișnuiești cu el, dar da, te obișnuiești. Plăcerea nu știu dacă este acolo. Te obișnuiești, îl înduri, dar chiar când te speli cu duș cu apă rece, asta dovedește că viața nu e pe prim plan. Deci orice faci, trebuie să nu cauți comoditate, plăcut, bunăstare, savoare, pe toate să le eviți. Da, așa. Pentru că lumea îți ia din energie. Din cauza asta este pusă această restricție în Vechiul Testament, în cele 10 porunci. Lumea, realitatea exterioară îți ia din viață, nu-ți dă viață. Și Domnul Iisus a zis clar, cine va căuta viața, adică bunăstarea, comoditățile și plăcerile, o va pierde. Deci își va pierde viața. Îți dai seama ce lucru important a spus acolo. Cine își va căuta plăcerea, își va pierde viața. Și noi numai asta facem. Dar cine o va lăsa, deci va avea puterea să nu o dorească cu totul, va câștiga viața. Deci el, într-o singură propoziție, a spus esența toată. Cum se câștigă și cum se pierde viața. Da, esența asta acum e ușor de înțeles pentru noi, dar sunt oameni care încă nu o înțeleg. Că mulți zic cum să pierd viața și să o câștig viața e ca ceva... Pe de altă parte, noi deci câștigul și pierderea de viață se realizează pe comportament. Adică te duci spre servici, mergi pe jos, comportamentul acesta este cel care te încarcă cu energie, că ai pus pe primul plan ceea ce este greu, n-ai pus ușorul, n-ai pus plăcutul, care înseamnă viață. Deci tu ai lăsat viața alegând greu și atunci te încarcă cu energie, conform prime porunci și afirmației lui Iisus. Deci întotdeauna în viață trebuie să nu-ți faci toate plăcerile, să păstrezi o distanță față de viață, să nu o vrei cu totul, pentru că numai atunci poți să supraviețuiești. Noi murim de prea mult bine pentru noi, asta este principiul. Și bolile sunt boli de prea mult bine pentru sine. Iar bolile grave, de lungă durată, cum este cancerul, sunt boli de egoism, adică preocuparea exagerată pentru interesul propriu. Da, exact. Ok, hai să mergem la următoarea întrebare, care oricum cred că intră în aceeași, primele 3, cum se spune, porunci intră în aceeași categorie. Ea spune să nu-ți faci chip cioplit și nici vreo asemănare cu ceva din câte sunt în cer, acolo sus, ori din câte sunt pe pământ, aici jos, ori din câte sunt în apele de sub pământ. Să nu te închini lor și nici să nu le slujești. Că eu, Domnul Dumnezeul tău, eu sunt un Dumnezeu gelos. Cel ce vina părinților o dă pe seama copiilor până la al 3-lea și al 4-lea neam pentru cei ce mă urăsc, dar mă milostivesc până la al 1000-lea neam pentru cei ce mă iubesc și îmi păzesc poruncile. Îți dai seama ce a zis? A zis pentru cei care mă urăsc. Deci omul care pune exteriorul pe primul plan, de fapt îl urăște pe Dumnezeu. Care consideră că comoditățile vieții sunt totul, de fapt îl urăște pe Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu îi spune nu acolo, că dacă te duci cu totul spre viață, îți ia din viață. Da. Viața înseamnă ca o plantă carnivoră sau ca un nisip mișcător. Adică dacă te duci spre ea și stai prea mult în ea, te absorbă și te înghite. Soluția este să alunești deasupra ei și să nu stai prea mult într-un singur loc. Știi? Da. Și din cauza asta, spre viață trebuie să te duci cu spatele la ea, adică să nu o vrei cu totul. Și să te verifici la fiecare pas, mai ales la lucrurile care sunt plăcute, ciocolată înghețată, mai știu eu ce îți place, cafea, că poți să nu le vrei, că poți să renunți la ele. Dacă poți să renunți la ele, ele nu-ți vor face rău, dar dacă nu poți să renunți la ele, ele încep să-ți ia din energia vieții și să te omoare. O simplă ciocolată te poate omorî.
pentru că noi făcând lucrul acesta frecvent, crește ego-ul, pentru că plăcerile înseamnă ego. Ego-ul împinge sufletul dincolo de linia roșie subție și când ajunge în poziția necatului, comandă din exterior orice neplăcere să vină ca să îl aducă înapoi pe om. Asta înseamnă boli, el în boală sau în durere uită de țintele lui pe care le avea din lumea aceasta și revine la Dumnezeu că vrea să supraviețuiască, vrea să trăiască și atunci revine la divin. Deci nu mai interesează. Chiar dacă a doua zi trebuia să câștige milioane de dolari și putea să facă lucrul ăsta, nu mai interesează niciun milion. El vrea să trăiască. Atunci când vrea să trăiască, el pune pe Dumnezeu pe primul plan. Și ce e mai minunat, că Dumnezeu aici la porunca asta ne dă și pedeapsa care ne așteaptă, dar și răsplata. Da, pedeapsa până la 4 generații, deci în momentul în care omul pune ceva din lumea asta pe primul plan, el riscă ca copiii lui să fie pedepsiți până la 4 generație. Da, asta pentru cei care cred că nu e adevărat că putem influența viața copiilor. Sunt mulți care cred că ei sunt de sine stătători și de ce să... Păi, copiii se îmbolnăvesc numai datorită mamei, care atacă principiul masculin inițiator, care îl atacă pe bărbat. Deci îl atacă pe Dumnezeu. Da. Și când îl atacă pe Dumnezeu din bărbatul ei, atunci trebuie să fie oprite. Orgoliul e foarte mare și nu are cum să fie oprit și atunci se îmbolnăvesc copiii. Deci toate bolile la copii vin din atacul femeii asupra bărbatului. Și atunci când spune că voi răsplăti până la al mieilea neam, aici pot intra și oamenii care acum o duc bine și noi nu înțelegem de ce o duc bine chiar dacă fac greșeli. Probabil că au venit cu această energie din spate, nu? Au venit cu această energie din viața trecută, într-adevăr, a restrângerii, pentru că numai când te restrângi, tu te încarci cu energie. Deci ei s-au limitat, singur benevol, au înțeles lucrul acesta și s-au limitat. S-au încărcat cu energie și acum o irosesc. Sau nu mă refeream și văd că vin oportunități din față și nu... Adică îi vine succes, știi, din față și nu poate să nu-l accepte. Îl acceptă, adică reușește în orice întreprinde. Afacerea îi merge foarte ușor, nu știe de ce, dar îi merge foarte ușor, din cauza energiei respectivă a restrângerii. Dar el începe să o consume pe satisfacții până când nu mai are resursă, când nu mai are energie interioară, adică ego-ul, pentru că adăugând, ego-ul îi crește. Când îi crește foarte mult, el a consumat. Când a consumat energia respectivă, merge pe minus și încep situații de viață să se degradeze. Eu mă referam la faptul că poate părinții, bunicii, străbunicii au trăit cum trebuie și poate i-au și încărcat pe ei. Poate și aici e contribuția, nu? Și așa, și părinții încarcă, într-adevăr. Da. Și... Bun. Și a treia poruncă care ține tot de Dumnezeu zice să nu iei numele Domnului Dumnezeului tău în deșert, că nu va lăsa Domnul nepedepsit pe cel ce ia în deșert numele Lui. Ce înseamnă să luăm numele Domnului în deșert? Adică în momentul în care îi critici pe Dumnezeu, îl critici. Când îl acuzi pe omul din fața ta, pe Dumnezeu îl ataci. Când femeia atacă bărbatul, atacă pe Dumnezeu în persoană. Și când realizează acest lucru, bărbatul trebuie să-i întoarcă lovitura și o întoarce prin diferite forme, care sunt clasice, prin ori o bate, ori pleacă la alta, ori bea, ori devine agresiv, se îmbolnăvește și o poate ataca și sexual. Deci există o altă modalitate de atac, încercând să o îngenuncheze în modul acesta, să o înjosească, să o umilească. Și acest lucru este de fapt făcut pe orgoliu, adică îi scade de fapt orgoliu, ca să salveze viața copiilor și armonia în familie. Dar dacă femeia rezistă, luptă și se supără mai tare, atunci bărbatul, dacă este prea bun și blând, se îmbolnăvește și moare, dacă nu, pleacă. Pleacă. Și pentru femeia care rămâne singură, singurătatea este bună, că îi scade ceva din orgoliu. Deci are nevoie de singurătate. Singura problemă a femeii este că nu vrea să fie feminină, adică are orgoliu extragerat de mare.
Da, nu știu dacă neapărat mai putem vorbi de a nu vrea, că de faptul că deja a devenit un obicei, că așa ne-a învățat societatea, așa am fost educate de mici, nu? Că, și e greu acum, știi, ca și când suntem într-o mașină într-o viteză mare și acum noi vrem să schimbăm direcția din mers și e foarte greu să faci lucrul ăsta. Ne străduim, ne străduim, ne străduim, dar uneori mai patinăm așa. Pentru că asta peste tot asta se spune, că e ca o mantră. Despre femeia, puterea femeii și despre egalitate și despre... Da, și trebuie schimbată, dar sunt eforturi, trebuie făcute niște eforturi foarte, foarte puternice ca să schimbăm macazul. Se poate imediat, să știi, în momentul în care ai renunțat la critică, a început schimbarea vieții. Se poate imediat? Da. Adică îți vine să acuzi, nu acuzi. Prin supunere, supunerea este excepțională, curăță sufletul deosebit de bine. Slujire, prin servirea celorlalți, sufletul se înalță, se curăță. Da. Și chiar dacă ne vine, de exemplu, să facem lucrurile astea și ne dăm seama și ne identificăm și spunem că nu sunt eu, sunt ego-ul, chiar dacă ne-a venit, dar ne-am oprit, e ca și cum nu l-am făcut lucru, nu? Da. Trebuie să nu te oprești, să o duci până la capăt. În împlinire. Să împlinești, adică când zici că nu critici, chiar să nu critici. Da, chiar să nu critici. Dar dacă ne-a venit să criticăm și am realizat și n-am criticat, e ca și când nu am făcut păcatul acela. Exact. Așa? Exact. Ok, acum trecem la următoarele, care sunt porunci așa mai omenești. Zice, adu-ți aminte de ziua odihnei ca să o sfințești. 6 zile să lucrezi, în ele fă-ți toate treburile, dar ziua 7-a este odihna Domnului Dumnezeului tău. În ea să nu faci nicio muncă, nici tu, nici fiul tău, nici fiica ta, nici sluga ta, nici slujnica ta, nici boul tău, nici asinul tău, nici orice dobitoc al tău, nici străinul ce poposește la tine, fiindcă 6 zile a făcut Domnul cerul și pământul, marea și toate cele ce sunt întrânsele, iar în ziua 7-a s-a odihnit. De aceea a binecuvântat Dumnezeu ziua 7-a și a sfințit-o. De ce neapărat trebuie să ține de ritualuri și de regulile popoarelor? Nu am ce să comentez. Primele 3 sunt foarte importante. Deci la asta nu comentăm. Dar oare nu e legat de faptul că dacă muncim, devenim dependenți și de muncă? Nu poate fi și asta, oare? Da, se poate și dependență de muncă, într-adevăr. Deja s-a și inventat un termen pentru asta, workaholics. Da. Nu pot trăi fără... Da, și trebuie o pauză. Da, poate de asta e legat, ca să nu creăm dependență nici pe linia asta măcar. Da, corect, așa este. Da. Ok. Următoarea va fi cinstește pe tatăl tău și pe mama ta ca să-ți fie ție bine și să trăiești ani mulți pe pământul pe care Domnul Dumnezeul ți-l va da. Adică să nu-i ataci. Aici avem, bănuiesc că mulți dintre noi au avut sau au în continuare probleme cu părinții, să-i judece, nu? Că n-au făcut bine, că n-au... Păi dacă părinții sunt Dumnezeu, ce să judece la ei? Da, așa e, dar... Nu, ce să judecem? Sau acum mai nou se poartă să-i băgăm în tot fel de case de bătrâni, că suntem foarte ocupați, nu mai avem noi timp de ei. Deci părinții ni s-au dat ca să avem grijă de ei. Da. Dacă refuzăm grija respectivă, de fapt, noi nu mai putem, că ne crește ego-ul, pentru că ego înseamnă comoditate, da. Binele propriu. Și atunci atragem neplăcerile care să ne poate duce înapoi. Deci, dacă faci lucrul acesta, începi să mori decât să faci un rău. Da. Deci toți oamenii de lângă noi, și copiii, și părinții, și
toți care sunt în jurul nostru, prietenii, sunt dați ca să scoată iubirea din noi. Dacă noi îi atacăm în toate formele, de fapt nu acceptăm vindecarea care vine prin oameni de la Dumnezeu și atunci trebuie să urcăm pe un alt nivel ce înseamnă boală sau accidente. Da. Ok. Următoarea poruncă, să nu ucizi. Se referă exact la partea doar exterioară care o cred oamenii? Nu. Să nu-l determini pe celălalt să facă un lucru care nu este propriu, nu este în firea lui. Noi cum ucidem? Prin acuzație și critică îl determinăm pe celălalt să se întoarcă împotriva noastră cu o răutate, dar nu știm că răutatea a fost întâi, a pornit din noi și el doar ți-o întoarce. Deci el în timpul acela, când a trecut prin fața ta, l-ai obligat să reacționeze la ceea ce ești tu în interior. Dar el ia un rol, se sacrifică pe sine, intră în iad ca să salveze ție viața. Deci din cauza să nu ucizi, asta înseamnă să nu pui pe om să facă un lucru care nu este propriu, nu este natura lui. Da, pentru că mulți confundă, mulți zic așa, măi, eu n-am ucis pe nimeni și n-am făcut păcatul ăsta. Nu la asta se referă. Da, bine, bănuiesc că și ăsta e un păcat, să ucizi pe cineva în mod fizic. Normal, nu e, nu? Noi ucidem Dar nu e numai asta. Deci noi ucidem prin critică acuzație, pentru că în momentul în care ai lovit în celălalt, ai lovit în tine, pentru că celălalt ești tu. Deci noi ne omorâm pe noi, dar îi omorâm și pe ceilalți. Dar foarte ușor prin critică, noi mai omorâm prin plăcere. Deci noi ne facem plăcere și atunci energia respectivă o pierdem și noi ne crește orgoliu, orgoliul atrage neplăcerile din față, dar în același timp noi nu mai putem să iubim. Pentru că având ego mare, noi nu mai putem să iubim. Și neiubirea noastră se transformă într-o lovitură care vine din față. Deci plăcerea și ea duce la durere. Deci, practic, ego-ul ăsta nu e decât un consumator de orice. Este plăcere și critică. Deci dar ego-ul este diavolul. Deci plăcerea și critica sunt diavolul. Deci oamenii când caută plăcere mai mult decât au nevoie și critică și acuză, învinuiesc, ei de fapt îl băg pe diavol. Și îl experimentează, îl trăiesc. Pentru că imediat se observă la nivelul stărilor emoționale furia, ura și mânia, care sunt caracteristici ale iadului. Și le simte. Fiecare le simte. Adică nu mai poate să iubească, se supără, se înfurie, nu? Da, și asta înseamnă că a intrat în iad. Inclusiv transformarea fizică pe față. E un om care e nervos arată într-un fel, iar unul care e fericit sau bucuros arată altfel. Sigur. Și totul vine de la apărarea propriei persoane. Da. Adică și apără binele. Nu ai voie niciodată să-ți aperi binele, pentru că tu ești o ființă comună. Deci te unești cu celălalt în măsura în care tu nu-ți aperi binele. Atunci devii o ființă comună. Dacă nu-ți aperi binele, atunci te vezi diferit, faci o distanță față de el și începi să lovești. Deci omul atunci începe să cadă. Atâta timp cât el dăruiește, este una cu divinul, cu ființa comună, cu celălalt. Dar în momentul în care se preocupă numai pentru interesul propriu, el devine diavol. Și dai seama câți diavoli sunt, miliarde în lumea aceasta. Da. Deci majoritatea oamenilor se ocupă numai de binele său și din cauza asta ei se diabolizează. Da. Așa e. Mergem la următoarea, care e tot să nu prea curvești. Adică este foarte interesantă această afirmație, înseamnă să nu petreci cu lumea. Să nu petreci cu lumea, cu materia, să nu faci totul pentru simțurile tale, să te desprinzi cât de mult se poate, pentru că reversul înseamnă că vei muri. Deci dacă petreci cu lumea, te așteaptă moartea. Pentru că lumea doar îți ia din energie și nu-ți dă nimic. Deci și aici intră toate celelalte, nu numai curvia, cum zicem noi, că cum înțelege omul. Nu la asta se referă. Se referă la să nu petreci cu lumea. Adică să nu-L înșeli pe Dumnezeu.
Nici măcar gândul să nu-l ții la lume. Măsura în care nu ții gândul, adică nu-ți faci ținte și țeluri din lumea aceasta, atunci supraviețuiești. Dar dacă îți faci țeluri din lume, începi să pierzi energie. Pentru că lumea doar îți ia din energie, nici măcar gândul să nu-l ții la ea. Da. Atunci vei trăi. Da, vezi, totul pare foarte simplu. La orice nivel am vorbit, totul pare simplu, dar dacă nu ne sunt explicate, noi nu avem cum să le știm sau le interpretăm greșit sau de asta probabil s-au și divizat acum și creștinismul în foarte multe ramuri, că fiecare a interpretat cum a vrut Biblia și și-a găsit și adepți. Știi de ce? Pentru că trebuie viața trăită într-o formă de dezinteres față de materie. Dezinteres de a câștiga, să nu vrei. Să nu vrei mai mult decât ai. Dezinteres de savoare, să nu cauți lucrurile mai plăcute. Accept ce-ți vine din față și nu cauți tu ceva mai bine decât ai. Mai frumos, mai sus. Zice și în Tao Te Ching, cine va urca va fi coborât. Cine va coborâ va fi ridicat. Deci este direct lucrul ăsta, pentru că când urci, crește orgoliu și atunci sufletul cheamă forțele cerului să-l scadă, să-l aducă în puțin. În puțin este Dumnezeu, nu Iisus. Este invers decât vor oameni. Oamenii când caută mai mult decât au nevoie, ei vor o suferință și mai mare. Ei de fapt caută iadul, pentru că plăcerea este iad. Plăcerea și critica sunt iadul și diavolul. Practic tot un bine își fac, nu? Tot un bine ne facem noi când căutăm iadul, pentru că iadul ne aduce suferința aia care ne... Dar trăim o viață de iad și ceea ce trăim noi acum, dacă ar fi ultima clipă și ne ia cu ceea ce suntem. Și atunci, dacă noi dorim iadul, în iad ajungem. Dar iadul este plăcerea. Da. Peste nevoie. Mă refer la plăcerile peste nevoie. Că un sfânt părinte, nu mai știu care dintre ei, spunea că nu e atât de păcat să cazi în viața asta, cât să te ridici imediat, trebuie, dacă ai căzut, ca să nu te prindă moartea a căzut, să te prindă ridicat. Corect. Da. Aici se referea. Următoarea poruncă despre care vorbim aici, să nu furi. Ce să furăm, Marius? Despre ce vorbește aici? Se referă numai la material? Sau mai putem fura și alte? Putem fura energie, putem fura idei, putem fura... În măsura în care omul se referă, de fapt toate sunt aceeași explicație. În măsura în care omul se preocupă numai pentru sine, pentru binele său, începe să ia de la celălalt, din bine celuilalt. Dumnezeu apără binele celuilalt și atunci celorlalți și apoi începe să ți se opună. Deci să nu furi este vorba despre să nu te preocupi în mod exagerat cu binele tău, pentru că vei muri. Da. Adică binele, mai mult pentru sine, este pierdere de viață. Că în momentul în care orgolul, trupul devine preponderent, devine foarte important, sufletul scade. Și când a scăzut sufletul, adică ego a crescut în forță și în putere, sufletul atunci, fiind autoritatea supremă, poate să comande extinția de la simplă prăjitură. Da, da. Deci nu trebuie să cauți lumea. Nu căuta lumea că te arzi. Păstrează o distanță față de a nu face totul pentru ea, nu o dori, nici măcar nu te gândi la ea. Da. Deci a fura nu e neapărat că am furat, nu știu, un ou și... Nu, este preocupare exagerată pentru interesul, pentru binele propriu. Asta înseamnă. De fapt, în civilizația occidentală încalcă această poruncă, pentru că este bazată pe capitalismul individualist, se bazează pe binele individual. Adică pune binele individual pe primul plan, când face chestia asta, pune materia mai presus de toate și nu Dumnezeu. Din cauza asta ne aruncă pe toți în iad. Atunci, uite, de aici îmi vine o întrebare probabil foarte simplistă, așa, și atunci dacă, de exemplu, ești într-o situație critică și ești pus în situația în care, nu știu, ai furat un ou ca să te hrănești că ești flămând sau să hrănești copilul, cât impact are asupra destinului nostru? Adică, ca păcat. E păcat?
Pentru că nu ne-a Impactul cel mai mare este ego. Adică preocuparea săgerată pentru interesul propriu, pentru binele propriu este cel mai mare păcat. Este o soluție, adică este un ceva care îți întărește binele propriu. Nu furi ceva. Da. Dar omul păcătuiește în foarte multe moduri. Spre exemplu, prin judecată este o modalitate de pierde. Păcatul este pierdere de energie vitală. Deci el pierde energia în multe moduri. Am spus, cel mai frecvent este prin plăcere, prin satisfacții, comodități, bunăstare, prin savoare. Și mai pierde energie prin judecată, critică, condamnare, învinuire, reproș. Astea sunt zonele pe unde se duce energia vieții. Problema este că nu poate să le mai pună energie la loc. Deci el, dacă pornește acest carusel, pentru că așa consideră el viața, ca o continuă adăugare de satisfacție la corpul lui, el nu mai poate să închidă aceste surse de pierdere de viață. Este foarte greu pentru că le percepe ca dificil. Adică, de exemplu, se îngrașe, este greu să mai țină o dietă. Nu că este o durere pe care o resimte. Are mulți bani, este greu să dea din ei, că se atașează de bani respectivi. Deci, pericolul cel mare este atașamentul de materie. Adică, în momentul în care omul s-a atașat și nu poate fără lucrurile acelea și nu le poate da drumul, nu poate să se descotorosească de ele, el este atașat, dar asta înseamnă că a pornit mecanismul de autodistrugere ca să-l desprindă. Deci tot ceea ce prețuim noi din lumea aceasta este de fapt moarte, adică toate lucrurile acestea ne dus pe moarte. Și comoditatea și belșugul și bunăstarea. Am fost chiar surprins, am văzut odată la enciclopedia interiorul casei unui vestit creator de modă italian, care a murit, a fost omorât. Îl știu. Cred că e Versace, right? Probabil. Și interiorul arăta multă frumusețe, rafinament, mobilierul, totul era cu bun gust făcut, dar era investiție în exterior. Păi investiția în exterior înseamnă moarte. De ce vrei să mori? Da. Sau femeia investește în aspect, în înfățișare și așa mai departe, crezând că forțează atracția bărbatului, dar fug bărbații de ea. Pentru că niciun bărbat nu vrea să stea lângă o femeie care este incertă, adică nu se poate baza pe ea pentru el. Femeia care investește în aspect nu este serioasă, adică nu te poți baza pe ea. Poate stea cu ea o zi, două, dar nu mai mult. El fuge. Și toate lucrurile astea pe care le facem noi și considerăm că sunt importante, nu sunt deloc importante. Nimic din aceasta nu poate să fie pus pe primul plan. Dar mereu trebuie să fim atenți ca exteriorul să nu devină idol. Adică să nu nebunim după el. Nici oamenii, nici măcar copiii tăi nu pot să fie făcuți idol, nici iubitul, nici iubita, pentru că atunci se întoarce împotriva ta viața și începe să te lovească cu forța cu care tu ești agățat. Este ca un elastic. Când ai tensionat elasticul, te lovește înapoi când dai drumul cu forța cu care l-ai întins. Același lucru. Atunci, cum practicăm detașarea de oamenii din jurul nostru, în special de familie, nu? Că de ei ne atașăm, cred că cel mai tare. Nu te gândești la ei. Nu te gândești la ei. Și nu pui țeluri în legătură cu ei. Ok. Și nu, sau poate chiar și din când în când să petrești timp tu cu tine, fără ca să mai stai, nu știu, prea nas în nas cu ei? Sau adevărat, poți să fii în mijlocul lor fără niciun fel de problemă. Nu trebuie să petreci. Că chestia de verificare este că adevărata mănăstire este lumea. Deci dacă în mijlocul atracțiilor lumii reușești să nu le vrei, acela e raiul. Da. Deci atracțiile vin tine și tu nu ești afectat de ele în niciun mod. Da. Atunci urci. Este momentul de respingere a atracției, este urcare, numai de dincolo, dar e concomitentă. Noi urcăm acum. Deci ai încercarea care îți vine din față, ai respins-o, tu deja ai urcat în numai de dincolo. Dar ca o practică, crezi că e bine sau nu știu, că eu acum vorbesc din punctul meu de vedere, deci să mă desfac de material nu e o problemă, dar
sunt foarte atașată de copii. Probabil că mama, nu știu, multe mame au acest... Și probabil dacă încep să, nu știu, să-mi imaginez viața cum ar arăta și fără ei sau mai departe de ei, crezi că ajută? Sau... Atașamentul ăsta vine și din alte tipuri de atașamente. Probabil că ai și alte tipuri de atașamente care se ponderează, se adună și ajungi la acesta. Și din cauza asta este... Deci ca să poți să te desprinzi de copii, tu trebuie să oprești alte atașamente mici. De exemplu, atașament de, nu știu ce, îmbrăcăminte, atașament de cafea, de ceai, de ceva. Le stingi pe acelea și atunci vei avea forță să nu te atașezi de copil. Dar dacă nu le închizi pe alea, nu ai putere. Imposibil. Deci asta un atașament este ca atașamentele. În fundal este una. Da. Ok, deci asta e ca un exercițiu, să începem să ne oprim alte mai mici. Da, dacă vrei ca copilul să nu o pățească, că îți vine cu forța după aceea. Dacă pierzi prea multă energie, atunci începe să se îmbolnăvească. Dacă vrei ca copilul să nu se îmbolnăvească, ești obligată să înveți să te detașezi de toate celelalte și ca să poți să ai forță să te detașezi și de copil. Dar nici măcar gândul să nu... Adică unde este când vine acasă, ce o să facă, nu a învățat. Deci niciun fel de teamă, niciun fel de gând. Asta îl determină pe el să învețe, să vină acasă. Deci dacă el ți se opune cu îngrijorarea ta. Deci forța îngrijorării tale este opoziția lui. Spunea astăzi Oana, că înainte am avut un binar cu Oana și cu Alice, spunea că în momentul în care nu l-a mai controlat și nu i-a mai cerut nimic, să învețe, să nu învețe băiatului, el s-a apucat să învețe și a luat și 10. Deci în momentul în care nu m-am preocupat de el, pentru că el... Deci dacă vrei să reușească în viață, nu sta de capul lui. Lasă că reușește, dacă trebuie să reușească, va reuși. Deci când i-a împins, a trebuit el să-i se opună. Deci, dacă vrei să nu funcționeze bine, adică să nu-i fie bine în viață, încearcă să-l controlezi. Îl controlezi, îi impui și atunci alții se va opune și va face totul pe dos. Trebuie să înveți să dai libertate totală de decizie. Mai e un caz aici, sau mă rog, o fațetă a acestui aspect. Eu nu mă simt foarte în control față de copilul meu, adică, cum ai zis tu, nu mă gândesc când vine, pe unde e, cât stă, când... Dar, în schimb, îmi vine asta din fața soțului meu, care el îmi pune, aoleo, a întârziat, aoleo, unde e, dar de ce n-a venit, dar de ce... Dar dacă îmi vine asta mie, înseamnă că tot din interiorul meu sunt? Da, tot din interiorul tău, dar sunt altele care se transformă în soț. Aha. Deci ai alte atașamente, trebuie să le închizi pe acelea și soțul se schimbă. Ok, bun. Închidem toate, nu mai lăsăm niciunul. Adică într-o formă în care să nu fii nebunit că fără ele nu se poate. Să experimentezi că se poate și fără ele. Da. Momentan cred că nu știu, nici nu mai depistez chestii fără de care nu pot. Nici nu-mi dau seama de unde vin. Atunci să oprești acuzația, dacă ai acuzații sau nemulțumiri față de guvern, față de guvernanți și mai departe, față de situația din țară, că și acelea sunt criticile care trebuie să fie oprite. Da. Adică să merg mai departe și fie ce-o fi cum ar veni. Da, să mergi mai departe. Dacă ai găsit o soluție, te duci pe soluția respectivă, dar nu stai să o colcăi în minte tot timpul. Da. O aplici și o execuți. Da, că până la urmă, oricum, ce o să fie. N-are rost să pierdem energie pe gânduri. Nu numai, dar în momentul în care ți-a venit această soluție, înseamnă că ți-a venit de la divin și este cea corectă. Da. Și mai vine și prin mulți oameni din jurul meu, parcă sunt ca niște oglinzi unde ne întoarcem, aceea soluție avem, știi? Da. Ok, hai să vedem următoarea. Să nu mărturisezi strâmb împotriva aproapelui tău. Și eu am adăugat o întrebare. Care e diferența dintre a mărturisi strâmb împotriva aproapelui și a spune o minciună oarecare? Nu la asta se referă la învinuire. Să nu-l condamn pe aproapele tău niciodată, pentru că el este divinul și n-ai ce să discuți despre el. Deci tot ce este în afara ta este sub poruncă divină.
Deci acționează asupra ta funcție de interiorul tău. Singura problemă este să te corectezi pe tine, să lași armele jos. Și atunci exteriorul se schimbă. Deci noi nu avem problemă cu ceilalți niciodată. Nu e vorba despre ceilalți, întotdeauna este vorba despre noi. În toate. Pentru că vezi că asta vine exact din biserică, această poruncă. De asta am pus întrebarea aia. Pentru că în Vechiul Testament este așa cum am citit-o eu, iar în biserică, când porunca asta se traduce să nu minți. Au prescurtat-o și așa au tradus-o. Și de asta am vrut să lămurim și să înțelegem că până la urmă nu e chiar ceea ce credem noi. Să nu ataci exteriorul, să nu ataci oamenii, pentru că în clipa respectivă ei ți se vor opune, pentru că îl ataci pe Dumnezeu în persoană și nu-ți va permite asta. Pentru că tot ce face El, chiar dacă ego-ului tău îi se pare nedrept, este foarte drept și este făcut din iubire. Deci Dumnezeu te corectează drastic, într-adevăr, până la durere, până la boală, dar pentru că altfel nu se poate, pentru că nu te oprești. Pentru că orgoliul nostru înseamnă agresivitate față de natură, univers și specie umană și divinitate și el trebuie să oprească agresivitatea, că după aceea se transformă în realitate și nu-și poate permite. Adică înseamnă dezastre. De exemplu, dezastrele naturale sunt agresivitatea interioară sau atașamentul nostru exterior grav. De exemplu, acum câțiva ani de zile, în orașul Atlanta, am impresia că este statul Georgia, nu știu precis, în Statele Unite, s-a spart un baraj și în 10 minute s-a acoperit cu apă tot orașul. Și au murit foarte mulți oameni. Statul Atlanta, orașul respectiv era un centru al jocurilor de noroc și al prostituției. Asta înseamnă agresivitate interioară. Deci atașamentul înseamnă agresivitate interioară. Agresivitatea a lovit ca o bombă barajul și l-a fisurat. Este vorba de energie. Deci nu este de glumă. Dumnezeu oprește automat atașamentul pentru că omul îi crește orgoliul și prin orgoliul el devine agresiv, că începe să-și apere ceea ce are. Deci, în cauza asta, bunăstarea, belșugul și comoditățile și savuarea sunt lucrul cel mai periculos în lume. Pentru că îi crește orgoliul, el devine agresiv, va trebui să fie oprit în orice mod posibil. La Dumnezeu asta înseamnă accidente, neplăceri de necazuri maxime sau boli. Cu cât boala este mai de lungă durată, cu atât orgoliul omului este mai puternic sau, versus, atașamentul lui de material este foarte puternic. Adică a considera fericirea în viață ca să aibă cât mai mult, mai plăcut, mai frumos, mai nu știu ce. Și le ia pe toate. Trebuie să înțeleagă clar că tot ceea ce depășește necesitatea se va pierde. El își construiește case mari și mașini frumoase, dar toate se vor pierde. Adică casele vor ajunge pe nicăieri, urmașii le vor pierde cine știe cum, mașinile la fel, deci piatră de piatră nu rămâne. Deci tot ce depășește necesitatea se va pierde pentru că este ego. Este ego și Dumnezeu distruge în modul acesta ego-ul. Amprenta energetică care este pusă acolo. Asta se poate observa și la cei care au bani mulți, că copiilor nu o duc bine deloc. Sigur că da. Da. Se observă cu ochiul liber. Următoarea și ultima, de fapt, să nu râvnești la casa aproapelui tău, să nu râvnești la femeia aproapelui tău, nici la ogorul lui, nici la sluga lui, nici la slușnica, nici la boul sau asinul său și nici la unul dintre dobitoacele lui și la nimic din câte sunt ale aproapelui tău. Aceasta este o poruncă care vine din regulile primite de la alte popoare care le-au aplicat în societate ca să regleze viața socială. Nu se referă la divin, sunt adăugate. Sunt adăugate, da. Dar bănesc că nu. Bănesc că tot pentru ego e bun, nu? Pentru că aici când râvnești înseamnă că îți dorești mai mult decât ai nevoie. Da, uite că există, spre exemplu, triunghiul amoros. Triunghiul amoros îi se dă o altă persoană, femeie, ca să-i scadă orgoliu, pentru că cu două persoane ea nu mai poate să aibă orgoliu, adică nu mai poate să-l critique pe soț. Și în modul acesta a doua persoană salvează familia. Da. Da. Deci ai putea să spui că Dumnezeu cum, că zice acolo că să nu râvnești, nu?
Dar de ce permite lucrul acesta? Deci pe Dumnezeu îl interesează un singur lucru, orgoliul femeii să nu crească prea mult, că omoară specia umană. Și după ea natura urmează și urmează și universul, deci este foarte periculos. Și este centrat pe chestia asta. Se vede foarte bine cât de exigent este în momentul în care orgoliul e foarte mare, îi dă femeii boli feminine specifice, cancer la sân sau cancer ovarian sau genital. Deci astea sunt niște lucruri maxime care vin pe nivelul de orgoliu care este incredibil de puternic. De exemplu, două cazuri am văzut. Doi căței la distanță mare în ani între ei, cu o agresivitate incredibilă, deci cu o ură și cu o răutate incredibilă la ei. Au murit amândoi de cancer. Pentru că agresivitatea respectivă, deci ura aceea, este de fapt cancerul. Dar erau fără stăpân? Poftim? Nu, erau cu stăpân. Și nu cumva, că citisem că animalele împrumută din energia stăpânului. Nu cumva era la stăpân? Era de la stăpân. Da. Și câteodată spune că ele ne iau din energia asta negativă și cumva ne salvează sufletul. Cât se poate. Da, cât se poate, pentru că nu ne dezbiră de... Da. Astea sunt cele 10 porunci, dar Iisus când a venit, El le-a comasat cumva și le-a transformat în 2 sau de fapt 3. Că spune să ai un singur Dumnezeu, a spus Iisus, și a doua, unde de fapt sunt 3, zice să-ți iubești aproapele ca pe tine însuți. Acolo este o particulă pusă aiurea, este să iubești pe aproapele tău mai mult decât pe tine însuși, pentru că tu ființă, în momentul în care îl iubești mai mult, atunci tu te unești cu ființa comună. Da. Dar când zici că ca pe tine însuși, atunci te păstrezi la distanță. Faci distanță și nu ai rezolvat problema, te vezi o ființă separată. Atâta timp cât te vezi o ființă separată, vei avea orgoliu. Da. Și vei lupta pentru interesul tău și îl vei vedea pe celălalt adversar sau concurent sau dușman. Deci nu este bine pusă, e schimbat un cuvânt acolo și s-a dat totul peste cap. Să iubești pe celălalt mai presus. De ce mai presus? Pentru că tu trebuie să fii secundar față de celălalt. Când tu ești secundar și celălalt este primordial, atunci devii una cu ființa comună și îl simți pe Dumnezeu cu toată ființa ta. Dar dacă te vezi separat, nu-ți mai pasă de El. Oamenii care o duc bine nu sunt interesați de divin. Deci omul se întoarce la Dumnezeu numai când are necazuri. Da, exact. Da. Dar nu cumva se pune problema și pentru zilele noastre, că sunt mulți dintre noi care nu se mai iubesc. Sau, iubirea asta să o traducem în nu se acceptă. Știi? Că nu se acceptă așa cum sunt. Mi se pare că sunt urâți, că sunt imperfecți, că ai văzut, trăim în lumea asta în care nu știm ce să ne mai adăugăm la corp. Păi orice critică nu este bună. În momentul în care critici, îl critici pe Dumnezeu că de ce m-ai făcut, Doamne, așa? Păi așa a vrut El, că normal, având orgoliu mare, omul vine cu o înfățișare mai neatrăgătoare în viața precedentă, pentru că înfățișarea neatrăgătoare îi taie din posibilități sau vine cu un handicap, îi taie nu poate să mai aibă visuri, deci nu poate să-și amplifice orgoliul, pentru că dacă ar avea reușită în viață, orgoliul așa imens l-ar omorî. Deci din start vine cu înfățișare mai neplăcută ca să poată să nu-i crească orgoliul. Să balanceze cumva. Da. Sau femeii se dă un bărbat care să o necăjească de la început, funcție de nivelul de orgoliu pe care îl are. Că dacă i-ar fi dat un bărbat cu minte frumos și așa mai departe, el datorită orgoliu respectiv l-ar fi ucis. Da. Dar acum știi că sunt fete în ziua de azi care n-arată nici de cum rău, dar ele totuși sunt nemulțumite de ele. Tot se văd urâte, tot vor să-și adauge nu știu ce și nu știu unde. Deci eu cred că s-a dus și la un alt nivel totuși neiubirea. Păi lucrul ăsta îl văd ele prin prejur, că oamenii investesc în aspect, în înfățișare și în frumusețe, se ia după ei, dar ele nu știu că în momentul în care omul pune forma
mai presus de conținut, atunci se destrămă viața. Și este real lucrul acesta. Că o femeie, spre exemplu, o fată care investește în aspect, face tot posibil ca să ajungă într-o poziție importantă în societate, să zicem director, niciun bărbat nu mai vine la ea. Pentru că... Ele pot să zic că unele au reușit în viață, Marius. Acum vorbim de cele care sunt arătate la televizor, nu vorbim de o femeie care totuși e capabilă să facă ceva pe cont propriu. Vorbim de cele care se fac schimbările astea pentru ca un bărbat să stea cu ele. Și se găsește câte un bărbat să stea cu ele. Cumpără, dar nu cumpără iubirea. Iubirea nu poate să cumpără. Sunt folosite, nu? Practic ele. Da, ele se folosesc, trăiesc în conjunctura respectivă de comun acord, de ochii lumii, de mai știu eu ce, dar nu există iubire, fără iubire. Da, da. E doar tot un atașament de material. Iubirea pornește numai în măsura în care omul se deplasează pe puțin. Numai oamenii care au puțin, acei oameni iubesc cu adevărat, pentru că nu au ce să piardă, nu au pentru ce să se lupte și nu au ce să apere. Și atunci iubesc. Deci nu au judecată, nu au critică și când nu ai judecată, atunci iubești. Judecata pornește la mai mult bine pentru tine. Adică când ai mai mult decât îți trebuie, a porni judecata, dar și suferința. Deci lucrul cel mai periculos este exact lucrurile pe care noi le dorim. Ăla ne iau din viață și ne omoară mai repede. Cei care cunosc, conduc lumea, știu lucrul ăsta foarte bine. Poate de aici vine și faptul, știi, că de multe ori se spune că un om sărac, care nu are multe, e mult mai empatic și spui, uite, înțelege mult mai multe și... Corect. Da, de aici vine. Uite, De Gaulle spunea că cel mai fericit om din Franța era grădinarul lui. Grădinarul lui n-avea unde să doarme, stătea într-un cocioabă în grădina respectivă, într-o căsuță din asta unde ținea florile. Da. Era omul cel mai fericit, n-avea nimic, n-avea ce să-i se ia, n-avea niciun fel de grijă, era cel mai fericit. Da. Cam atâta cred că e despre porunci. Am câteva întrebări, să vedem, bănuiesc că au mai fost puse, dar sub altă formă, dar să vorbim adică puțin de traume. E o întrebare aici, zice, dacă traumele nu contează, deci nu au importanță, trebuie să... ci sunt doar oglinzile interiorului nostru, atunci putem vorbi... Trauma este arma noastră interioară. Adică ele arată... Când zicem de traumă, nu e cuvântul corect. Este vorba despre nivelul de arme pe care îl avem noi, arsenalul de arme, critică, acuzații, toate astea. Ele produc suferință. Deci noi ne rănim singuri. Deci cu cât critica este mai puternică, cu atât atacăm. Când atacăm, ne vine în față ceea ce am făcut. Și noi ne bătem singuri. Ego-ul se bate singur, de fapt. Asta vorbind de un om matur. Dar... Noi nu ne putem plânge de traumă, nicio traumă. Când noi ne facem trauma respectivă, adică noi ne producem pierderea respectivă, durerea. Adică ego-ul, de ce? Pentru că ego-ul se rănește cu durere. El face în așa fel încât lucrurile să nu meargă bine, să-i dezamăgească pe toți, să le producă durere, ca el să obțină o durere mai mare. Dar aici întrebarea era dacă putem vorbi de același lucru și la copii. Pentru că toți am fost copii și bănuiesc că cele mai multe, așa zise, traume vin din partea aia. Am spus că măsura în care femeia atacă bărbatul, copilul se va îmbolnăvi. Ok, noi nu vorbim acum de părinte, vorbim de noi care am avut niște traume ca și copii. Păi uite-te la mamă ce a făcut cu tatăl. Da, dar nu ne mai uităm la mamă ce a făcut cu tatăl, că ar însemna să o judecăm. Cum trecem noi peste chestia asta? Normal ar trebui să retragă mama supărarea față de tată și atunci dispare. Dacă nu poți dacă nu poți să convingi, se poate prin înțelegerea faptului că când îți vin neplăceri din față, tu trebuie să accepti orice ar fi. Puterea cu care accepti chiar lucrurile neplăcute pe care n-ai vrea să fie așa și ai vrea să le schimbi și nu le schimbi și le accepti așa cum sunt, atunci se șterg programele din spate. Deci când vine ceva de neacceptat, dar tu totuși îl accepti, atunci se șterg programele. Ok. Bun. O alta e, în ce fel e periculoasă informația ta care ne dai nouă, pentru cei nepregătiți.
Pentru că spui că ego o blochează și pentru că e periculoasă. De ce e periculoasă? În ce fel? Ce poate să-i facă omului această informație? Poate să-l omoare? Îi activează, sunt oameni care se opun. Când se opun, le crește și mai mult orgoliu și cheamă singuri neplăceri mari. Deci poate să determine ca omul acela să sufere mai mult. Și atunci, cumva, la un alt nivel, ei aleg să o respingă, informația? Ei aleg să o respingă pentru că orgoliul nu poate să o accepte. Asta înseamnă că un om care are orgoliu nu poate să asculte asemenea informații. Dacă totuși nimerește, el fuge. Fuge, se luptă cu ea, acuză, critică, atacă. Deci nu orice om poate să accepte așa ceva, pentru că orgoliul consideră că își pierde autoritatea, puterea și din cauza asta luptă și se apără. Și dacă luptă și se apără, crește mai mult și cheamă neplăceri și mai mari și omul este ca un fel de autoblestem. Omul care se opune la această informație se blesteamă singur. Deci grav de tot. Sunt puțin confuză. Deci dacă el se opune, e pentru că nu suportă, nu? Nu suportă, da, dar opoziția îi crește orgoliu și el, sufletul lui cheamă ceva mai neplăcut ca să poată să-l scadă. Deci devine pricină de cădere pentru el această informație, îi amplifică căderea și pune și viața în pericol. Deci cel care are orgoliu nu poate va respinge, va fugi oricum, nu va asculta, nu va nimeri, nici măcar nu va nimeri peste această informație. Această informație este acceptată numai de cel care a suferit. Când suferi, se duce orgoliu jos și atunci dă posibilitatea să vină divinul, că îi vine sub această formă acestei învățături. Dar totuși sunt și oameni care au suferit în viață, că bănuiesc că fiecare suferă, dar totuși nu acceptă, nu pot accepta. Sau dacă dai să le explici, vin cu dar... Sunt oameni care nu este suficientă suferința pe care o au și mai au nevoie de altă suferință. Păi îi lași în pace, nu trebuie să... Deci nu poți să îi spui cuiva aceste lucruri. Decât dacă te întreabă și dacă vezi că reacționează, reacția înseamnă orgoliu. Înseamnă că ei urmează să sufere, adică își vor atrage neplăceri. Simpla lor reacție înseamnă un program de autodistrugere și a și pornit în viață și își atrag neplăceri în toate formele. Că poate să fie pierdere, poate să fie accident, poate să fie boală. Deci oamenii se condamnă singuri. Aici crezi că este vorba și că ai spus că nu putem să vorbim oricui despre lucrurile astea. Aici crezi că este vorba de parabola spusă de Iisus cu să nu aruncăm mărgăritare porcilor? Da, nu poți să vorbești cu oricine, că se înfurie, se luptă cu tine. Această informație care se referă la iubire, omul care are orgoliu are diavol în el, e diabolizat. Și diavolul se va lupta cu tine. Nu poți să te lupți cu diavolul, singura soluție este să te schimbi pe tine. Când te schimbi pe tine și devii mai bun, mai îngăduitor, omul acela nu va veni în cadrul tău, nu va veni în fața ta deloc, ori dacă va veni, înseamnă că are nevoie de aceste informații și o va primi. Dar de obicei fuge, nu-ți ajunge în față. Am primit aici o întrebare, zice că despre cineva care și-a pierdut jobul și spune, zice, să nu lupt să-mi țin jobul, să mi-l obțin înapoi, ca de exemplu să mă duc în ședințe sau să folosesc avocați sau... Dacă a venit de la divin, a știut el de ce a dat-o afară. De ce Dumnezeu a dat-o afară? A știut el. Deci îți produce un necaz pe nivelul tău de atașare sau egoism. Așa vine necazul. Deci trebuie să se uite la ea deci e total diferit. Tema nu e să lupte, ci să accepte prima mișcare ce îi vine din față și a doua să se uite unde are atașamente, să le stingă, să le oprească și să oprească criticile și acuzațiile cât mai repede.
Nu contează ele se transformă în respingerea din față. Deci nu contează de ce și-a pierdut jobul, chiar dacă e vorba de... Nu contează. Poate s-a certat cu soțul, l-a criticat, l-a tocat de n-a mai putut și din față vine pierderea jobului. Deci critica de acasă, în spate este un atac la divin, din omul acela, un atac la divin, înseamnă că trebuie să fie scăzută în orice mod. Și Dumnezeu o scade în modul cel mai dureros pentru tine. Adică acolo unde tu nu ai vrea să producă durere, acolo îți vine. Da. Sau unde ai un atașament. Probabil că a avut atașament față de poziția respectivă și acolo a fost desprinsă. Dar important nu contează. Deci nu a avut atașamente, chiar se gândea de mult, parcă simțea nevoia să schimbe jobul sau... Înseamnă că vine din alte atașamente, nu de atașamentul de jobul ăsta. Dacă a venit din hotărârea lor, să fie mulțumită că a venit. Da. Zice, acum să vorbim despre o femeie care, să zicem, că a luat legătură cu învățăturile tale, a început schimbarea cu ea însăși, dar tu ai mai spus că lucrurile nu se schimbe chiar. Uneori poate să dureze ani întregi până să văd rezultatele, da? Da. În timpul ăsta încă îi mai vin din față încercări. Ca de exemplu, Foarte bine. Nu, dar cum să reacționeze într-o situație în care, de exemplu, ea se schimbă, dar totuși, de exemplu, soțul ea a rămas însărcinată și soțul îi spune fă avort. Ea ce să facă? Să păstreze copilul? Să păstreze copilul, pentru că e grav dacă face avort. Pe de altă parte, cât mai repede să oprească nemulțumirile față de el, acuzațiile, toate astea, că se transformă în opoziția lui și apoi zice că fă avort. Deci ca să poată să zic așa ceva, cu siguranță că ea a avut critică față de el, repetată, care s-a transformat într-o opoziție din partea lui. Dacă ea îl iubea oricum era el, era îngăduitor și înțelegător, el nu putea să o atace. Celălalt te atacă cu nemulțumirea, judecata din tine. Dacă n-ai judecată, n-ai ce să scade la tine, deci el nu se poate opune. Deci ea să nu facă avort, dar în același timp să oprească judecata față de soț, să-l susțină, să încurajeze în toate și el va simți dragostea și atunci își va schimba gândul. Da, dar dacă schimbarea asta nu se întâmplă, ea face tot posibil să schimbe și nu se întâmplă schimbarea în viața ei acum. Da, schimbările sunt imediat în momentul în care se oprește judecata. Sunt foarte rapide. Dacă te uiți la videourile cu Alice, o să vezi că într-o săptămână toată viața ei s-a schimbat radical. Că voia să se omoare. Deci, ce mult contează să oprești critica. Da. Ok. Mai am un moment aici. Mai am ceva pe telefon. Așa, zice, lăsându-ne pe noi înșine, lăsându-ne tot timpul pe noi și învățând lecția iubirii, noi acumulăm energie să urcăm în lumea de dincolo. Corect până aici? Da. Dar dacă energia acumulată o irosim în viața următoare, atunci când sau cum ieșim din cercul acesta vicios? Nu putem ieși. Și atunci cum evoluăm? Cum trecem dincolo de fluviul ăsta? Ne ducem căutăm cât mai mult bine pentru noi ca să irosim energia respectivă, după care vin neplăcerile și atunci ne vine mintea la cap. Deci greșind, nu te poți opri pentru că în mijlocul, deci ai energia aia mare în spatele tău și îți vin oportunități din față, nu le vei refuza, nu vei ști, vei avea văl pe față. Nu vei putea să te oprești. Te duci spre ele, te duc în pierdere, îți aduce suferință și după aceea începe, când te împuținează, în mod normal trebuie să înțelegi valoarea împuținării, că se oprește judecata și necazurile când te păstrezi în atât cât ai nevoie. Dar nu știe nimeni lucrul acesta. Și atunci omul se duce și experimentează suferința și îl aduce în puțin, începe să piardă tot și atunci îi se trezește imediat înțelegerea și în viața următoare va avea din nou posibilități. Da. Dar s-ar putea ca să ducă lucrul ăsta toată viața, adică el să nu-și dă seama, pentru că are mult de consumat și intră în viața următoare tot cu un surplus de energie pe care o va irosi.
Și atunci, acum nici eu nu înțeleg. Și atunci cum urcăm, Marius? Cum urcăm? Cum ajungem măcar, uite, unde ești tu? Dacă înțelegi mecanismul benevol individual și singur te restrângi. Se urcă numai în măsura în care tu, exact ca la primele 3 porunci, nu te duci să-ți faci idoli. Adică viața o păstrezi în poziția de secundariat, să fie secundară. Nu faci totul pentru ea, nu o vrei cu totul și te menții puțin. Atunci urci. Adică în mijlocul atracțiilor și nu le vrei. Când nu le vrei, ai urcat. E adevărat, dar dacă în viața următoare eu am uitat că am învățat lecția asta, cum facem să nu putem perpetua lecțiile din viață în viață? Adică, ba da, se poate duce în viața următoare în momentul în care tu rămâi ferm și ai toată convingerea că și nu faci nimic pentru viața aceasta. Adică nu te duci cu totul spre ea, dar singur, conștient, nu o vrei. Adică vine atracția spre tine și ai puterea să zici nu. Dacă ai puterea să zici nu la toate atracții, și să știi că diavolul îți vine cu alta. Deci îți vine o altă plăcere. El știe ce plăcere ai și îți vine continuu până te prinde. Da. De exemplu, la Sfântul Padre Pio, el avea la început, a avut atracții față de femei deosebită, cam asta a fost cauza pentru care s-a dus în mănăstire. Se ferea în continuare de femei în toate modurile, iar în chiria lui își pusese 3 lacăte, 3 încuietori. Și la un moment dat i-a apărut, scrie și în memoriile sale, de câteva ori i-a apărut niște femei foarte frumoase în camera lui și probabil nu mai țin minte. Da. Și i-au spus, crezi că nu sunt reală? Pune mâna pe mine. Deci nu este de joacă, dar este o soluție. Deci diavolul este soluția divină prin care noi suntem verificați continuu. Deci fără el nu se poate. Deci dacă rămâi ferm desprins când îți vin tentațiile de orice fel, atunci orice, altfel nu ai cum. Dar eu cred că, ce zici, că trebuie să rezistăm tentațiilor, dar bănuiesc și prin înțelegere, nu? Că dacă ne oprim forțat, că te poți opri și forțat. Din înțelegere. Da? Trebuie să înțelegi de pericolul care este. Da. Adică să înțelegi că nu te poți duce cu totul spre materie, că mori. Ok. Următoarea zice așa: atitudinea de lăsare a femeii în fața bărbatului reiese clar din învățăturile tale. Dar după cum am înțeles, energia imensă a femeii este dată și cu scopul de a proteja viața, adică copiii. Corect. Multe mame au simțit atunci când copiii le-au fost în pericol acea putere de a se transforma în adevăratele oaice care își apără puii. Da. Ce facem cu acest puternic instinct în aceste zile tulburi, când în noi se dau lupte imense între a lăsa totul în voia lui Dumnezeu și acest instinct? Nu cumva acest instinct are rolul lui ca la orice animal de altfel? Păi, ce înseamnă, cum am spus, leoaice? Leoaice înseamnă iubire. Da. Deci când ești numai iubire, singura apărare a copilului nu este să lupți cu agresorul, ci să fii numai iubire. Deci dacă ai un agresor din față și simți nevoia să se apere copilul, înseamnă că nu ai iubire. Deci singura apărare a femeii este și mai multă iubire. În momentul în care este iubire, orice ar fi, nimic nu poate să o atace și nimic nu poate să vină neplăcut peste copii. În momentul în care vine ceva neplăcut peste copii, înseamnă că ea nu a iubit bărbatul. De acolo pornește totul. Ok, asta e partea finală. Dar până o mamă să ajungă la, să vadă astfel de rezultat, crezi că este permis să-și apere copilul și fizic? De exemplu, acum se duce copilul la școală și este supus vaccinării obligatorii. Este permis femeii să ducă, zică, nu mai dau la școală? Deci în măsura în care ea iubește bărbatul, orice ar fi, niciun rău nu vine peste copil. Deci dacă se întâmplă, este pentru că, și este pus în asemenea situații, este pentru că ea mai critică nemulțumiri, judecăți față de bărbat și în modul acesta Dumnezeu o avertizează că trebuie să oprească judecata definitiv. Da.
nu a fi venit, a fi venit alte soluții. A fi venit în minte alte soluții și nu a fi ajuns în această conjunctură. Dar în momentul în care, spre exemplu, îi vine în cap că dacă s-ar duce și a crea o comunitate autosustenabilă undeva, este un gând care vine de la divin, este o soluție care vine pe nivelul de iubire, că nu-i dă oricui în cap lucrul ăsta, că altora le dă în cap să se ducă să se vaccineze. Deci, dacă n-au un control, așa văd, că n-au un control. Că n-au un control, pentru că nu au iubire. Atunci oamenii aceia trebuie să moară. Pentru că nu cred că Dumnezeu îți dă viața și o ia când vrea El și cred în prostiile acestea. Da. Adică dacă organismul tău este în divin continuu și conduce El, ce să faci peste El? Că este creatura Universului care menține totul în coeziune. Deci nu poți să vii, nu-ți dai seama de dimensiunea Lui, nu-ți dai seama împotriva cui lupți. Asta este desconsiderare a puterii cerești și o jignire la adresa Creatorului. Da. Bine, mulți sunt înșelați și de cuvântul ăsta vaccin. Păi așa zi, am făcut atâtea vaccinuri până acum și... Nici nu sunt principiile care erau înainte ale vaccinului. Acum se antrenează proteina spike, care începe după aceea să se atace celulele care te apără. Da, exact. Dar vezi că nu mai văd mai departe, au vălul. Zice, păi trebuie să aibă vălul, că dacă nu ai credință, ai nevoie de văl. Deci, ceea ce se întâmplă este corect. Și oamenilor care au iubire li se oferă, sunt inspirați la minte și li se oferă soluții și se trezesc ei că trebuie să meargă să facă o comunitate autosustenabilă. A venit de la Dumnezeu pe sufletul lor, că altfel nu le venea așa ceva. Da. Cum se face trecerea între lumile paralele? Mai exact, cum putem accesa o altă lume într-un univers paralel? Într-o altă lume paralelă suntem tot noi cu aceeași istorie sau avem altă poveste și alte lecții de învățat? Suntem tot noi fără istoria personală. Iar accesul este foarte simplu, se face prin abandon de sine desăvârșit, adică te folosești ca la Aikido de situațiile de viață și cedezi, te aruncă în fundal până la un nivel în care ești asemănător cu lumea sensibilă, după care ești luat și condus în lumea de dincolo sau în alte lumi paralele ca un bonus, ca un dar. Și ți se arată, te duce în trecut, în viitor, dar numai la distanță de un an de zile, pentru că este vorba de cele 15 minute, ca să poți să fie adus înapoi, pentru că organismul se răcește și mori. Deci ei te aduc chiar în buza celor 15 minute. Dar este important să atingi acest abandon de sine, pentru că dacă folosești o metodă ca Ilie Cioară, el trebuia să vină în 10 minute, că se trezea că vine altcineva în locul lui și nu mai putea să intre în corp. Deci atunci când ești luat dus, fără să faci tu ceva special, corpul tău este în siguranță, nu? Este în absolută siguranță și tu ești adus exact la 15 minute. Ok. Următoarea întrebare zice, ce sunt constelațiile familiale? Da. Nu cunosc, nu m-a interesat. Se vorbește că ar fi, adică noi când ne întrupăm în aceeași constelație familiară și... Sunt teorii ale științei. Știința își dă cu părerea și absolutizează părți ca să poată să mărească dezordinea. Atâta timp cât mărește dezordinea, ea pare importantă, dar ea nu rezolvă absolut nimic. Pe de altă parte, știința aceasta actuală care este lăsată pe piață nu este adevărata știință. Este o știință întreținută de către oamenii bogați în interesele lor. Reprezintă interesele lor. Deci îți lasă să funcționeze pe piață numai acea înțelege și cunoaște care le folosește lor cel mai mult. Și în general știința asta este materialistă. Știința adevărată nu este materialistă. Și aceea nici măcar nu are acces la revistele științifice, deci nu-ți dă voie, nu le poți publica absolut nimic și că doar în circuit închis între ei, între cercetători. Nu poți, nu te lasă. Dar cei care conduc lumea asta, Marius, ei știu ce e bine și ce rău, dar totuși ei sunt bogați. Cum rezistă la bogăție? Crezi că ei să abțin, ei să reduc, ei fac? La ultimul nivel, aceia se restrâng. Nu e vorba de ce care vedem noi.
Bill Gates și mai departe. Nu sunt aceștia. Da. Crezi că ei sunt restrânși? La ultimul nivel se restrânge că nu poate altfel, că datorită puterii foarte mari financiare pe care o au ei, se pot înnebuni la cap. Deci ei se restrâng la maxim. Am întâlnit un asemenea om și poate au înnebunit. Nu, sunt foarte cumpătați și foarte limitați. De la mâncat puțin până la o garsonieră cu nimic în ea. Și dacă se restrâng, se restrâng la maxim ca să poată să păstreze în înțelepciune. Ei știu lucrurile acestea. Ți-am spus că ei studiază de 6.000 de ani cărțile sfinte și ale noastre și filocaliile le studiază. La măsuță, față în față. Deci, din cauza asta ei ne consideră neoameni, pentru că noi nu le respectăm pe Dumnezeu. Eu înțeleg, dar dacă ei se restrâng la nivelurile înalte, ei se restrâng, nu le vine și lor energia asta care să le spună să facă bine? Păi ei fac bine acum. Restrângerea pe care o fac este lucrul cel mai bun care se poate face. Adică necredincioșii, este o cernere a necredincioșilor, este cu acord divin totul făcut. Și este singura modalitate ca să ni se dea energie vitală. Deci suntem restrânși. Uite-te care țări sunt. Țările unde este bunăstarea foarte mare, sunt restrânse puternic. Țările unde suntem dezinteresați de a avea prea mult, suntem mai ușor restrânși. O să fim la coadă, probabil. Chiar ce crezi, care e diferența? Adică, bine, eu îmi dau seama care e, dar că Canada este 80% vaccinată, România 30% sau cât au zis ei, 33%? Nu, sunt cam 18% în România, 15-18%. Mai umflă și ei puțin. E minciună restul, sunt din PIX, totul este făcut din PIX, nu este... Da, și eu mă gândeam că și în Canada nu cred. Undeva să știi că este o apărare, le dau ălora minciunile și noi mai supraviețuim puțin. Da. Da, pentru că Dumnezeu, eu cred că Dumnezeu ca oricare lucrează din ambele părți. Pentru că chiar dacă îți pun în față astfel de minciuni legate de vaccin, de statistici, totuși, parcă ei să și dau de gol. Sufletul nostru este totul. Restricție pe nivelul de suflet. Dacă voi în Canada, Australia, Germania, țările acestea sunteți atașați de materie, atunci va trebui, Statele Unite, ar trebui să fiți desprinși mai puternic. Ca să salveze sufletul, nu pentru altceva. Da, și în același timp acesta. Iar cei care sunt necredincioși riscă moartea. Da, zic asta, spuneam mai devreme că totuși Dumnezeu lucrează în ambele părți, adică și cei care trebuie să vadă, văd care e minciuna, unde e minciuna. Cum să nu? Deci omul care are credință, deci credință înseamnă lăsare de sine desăvârșită, care nu vrea mai mult, se mulțumește cu puțin, acela îi se va da har, îi se va da inspirație și va ști ce să facă. Va fi condus de divin. Deci, noi ca să supraviețuim în noua lume nouă, nu va supraviețui decât cel care este în divin. Adică care nu se duce spre mai mult bine pentru sine. Toți, că uite-te, spre exemplu, ideea asta de a veni cu un comunism global, ceea ce înseamnă să ia proprietățile, este soluția divină, pentru că noi nu merităm această bunăstare, dar ne salva viața. Și acum societățile se deplasează spre o formă de societate totalitară. Adică vor fi societăți care cu forța ne vor restrânge cu forța. Uite, spre exemplu, în China, așa se va întâmpla și în Occident și peste tot în lume, există restricție pe mâncare. Adică când vede computerul cuantic, supercomputerul vede că mănânci prea mult, zice, acum va trebui să iei multe medicamente, că o să ai inflamații și te bolnăvești și ești o piedică pentru societate, îți luăm din libertăți. Deci așa va funcționa noua lume nouă. Iar copiii noștri se vor naște într-o altă realitate, nici nu vor ști că vreodată a fost o lume liberă, unde puteai să decizi singur pe viața ta. Nu vor ști locul ăsta. Da. Și se va pierde din toată istoria, toate cărțile. Oare crezi că China sau Rusia, că au alte vaccinuri decât sunt astea pe piață cunoscute, crezi că au aceleași, nu știu, sunt la fel de dăunătoare vaccinurile lor, cum sunt și astea? Sau ei își protejează poporul cumva?
China s-a folosit ca să poată să se industrializeze sau să se, nu știu cum să zic, cibernetizeze. Da. S-a folosit de dorința deep state-ului american de a construi noua ordine mondială, s-a folosit, a acceptat, dar la un moment dat se va întoarce împotriva acestui sistem, pentru că sistemul occidental este gândit foarte... Adică omul nu este important. În sistemul occidental, oamenii pot să fie omorâți, pentru că ei au scris, am citit o carte, Munca Națiunilor, publicată în România, unde ziceau că ei nu au nevoie decât de 15% din noi. Însă China are în spate 10.000 de ani de civilizație, sau chiar mai mult, și au la bază principiile confucianiste și cele ale Lao Tzu, care au la bază binele comunitar. Deci țara va prospera în măsura în care toți vor prospera. Deci este invers. În condițiile în care Occidentul încearcă să omoare din oameni cât mai mult și să desființeze rasa albă de tip caucazian, ei în China apără populația. Deci vor fi două sisteme diferite. Nu știu cine va supraviețui. Ok, dar practic crezi că ei și-au injectat poporul sau nu? Nu cred. Nu. Că ei zic că au un vaccin. Poate îl fac cu vitamina D. Poate, dar dacă au pus apă din aia distilată în el... Da. Da. Și rușii au făcut în aceeași situație? Și rușii la fel, da. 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 Acum, în încheiere, eu am un comentariu fracționat pe 3 părți. Adică la un moment dat, la un moment dat s-au întâlnit toți, pentru că la un anumit nivel toți sunt împreună și au zis, da, suntem de acord, chinezii și rușii, dar în spate nu au vrut să-și omoare populația, pe când ceilalți să-și omoară. Uite, așa mi-a trecut și mie pe cap, da, am zis că... Deci, acum în încheiere am un mic comentariu, împărțit în 3 părți l-am pus eu, referitor la ultimul nostru webinar. Cineva l-a văzut și mi-a comentat. Și zice așa, am ascultat până la sfârșit, nu știu cine este acest om, nu l-am mai văzut, probabil e parapsiholog. Mi se pare interesant ce spune și sunt de acord cu el în mare parte. Nu pot să fiu de acord însă că afirmațiile Anticristul și îngerii căzuți sunt sentimentele noastre negative. Biblia, așa ai spus tu, așa ai explicat, că Anticristul și îngerii căzuți sunt sentimentele noastre negative. Și ea explică, Biblia spune clar că Anticristul este un om care în curând va apărea pe scena istoriei, iar îngerii căzuți sunt îngerii care au fost de acord cu Lucifer și au fost aruncați împreună cu el de către Dumnezeu în adânc. Da, pentru că nu are cum. Eu am fost în lumea de dincolo și am văzut cum este. Deci ființele astea întunecate sunt ca un fel de amebă, ca niște pete de cernală foarte mari și foarte agresive, sunt suma gândurilor noastre. Deci acela este diavolul, acela este anticristul. Și este la purtător. Este noi, în momentul în care omul își ridică critica și acuzația, el a devenit diavol pe loc. Când luptă pentru dreptatea sa, imediat a căzut și a devenit diavol. Deci dacă noi am ști lucrurile acestea și am face identificarea cu... Deci când a pornit critica, să știi că critica aceea este chiar diavolul, atunci nu ți-ai permis-o. Nu ți-ai permit-o. Dar Biblia a fost scrisă pe un anumit nivel, a reprezentat nivelul de înțelegere al omenirii de atunci. Acum noi am evoluat, avem o altă cunoaștere și dublată de faptul de cei care au fost în lumea de dincolo și s-au întors, vreau să spun că sunt peste 9 milioane de mărturii din lumea de dincolo anual registrate. Deci am văzut lucrul acesta, nu pot să-l neg. Deci nu pot să neg ceea ce am văzut. Când am venit pe viață, m-am confruntat cu situația respectivă. Deci gândurile noastre negative sunt chiar diavolul. Dacă am ști, asta îți arată adevărul. Dacă tu oprești critica, intri în iubire. Când intri în iubire, exteriorul se schimbă. Deci adevărul reprezintă acea informație care rezolvă problema judecății.
Deci dacă judecata este tăiată, acela este adevărul. Mijlocul prin care judecata este oprită este adevărul, pentru că te aruncă în iubire și fiind numai iubire, exteriorul nu poate să fie altfel. Că circuitul este invers, este dinspre tine spre în afară. Deci din cauza asta este adevărată această explicație. Nu mă interesează ce s-a scris în altă parte, pentru că în mare parte în Biblie sunt multe informații de la alte popoare și multe care sunt contradictorii. Da. Spune. Zi, poate și traduse greșit. Greșite intenționat. Așa au fost scoase lucruri importante din ea, de la nu știu ce sinod Nicea, unde s-a scos chestiile care nu le-au convenit, dar într-o formă foarte brutală, i-a arestat pe ea acolo și nu le-a dat voie să iasă. Episcopul de nu știu care a fost arestat acasă și după aceea, decât cu condiția să semneze. Asta este, deci are și o semnificație politică, sunt multe chestii politice acolo, nu este real totul, nu este. Dar ce este real sunt o parte din porunci, primele 3 porunci sunt foarte puternice și adevărate, și facerea. Facerea este extraordinar de puternică, pentru că acolo este blocat individualismul, adică interesul propriu. Când zice să nu muși din pomul cunoaște bine și răul, se referă, și mi-ar fi plăcut să pui această întrebare, se referă la să nu împarți în bine și rău, adică ego-ul pornește prin împărțire. Adică să nu te preocupi numai pentru interesul tău, pentru că în momentul în care ai împărțit, te vezi ca o ființă separată și începi să-l vezi pe celălalt ca adversar, dușman sau agresor și începi să lupți cu el. În momentul în care nu împarți, atunci te păstrezi în non-judecată și non-judecata este iubirea. Iubirea este lipsa de judecată. E și clară chestia asta, că așa se numește și pomul. Pomul cunoașterii binelui și răului. E clar și denumirea. Nu spune că e un măr, e un păr, e nu știu ce. Deci pomul are exact faptul că ai mușcat din el și ai început să împarți în bine și rău. E parcă așa. Deci e vorba de judecată. Vreau să spun că toată cunoașterea, toată învățătura asta, care este aici pe școala iubirii, se referă la blocarea judecății. Când omul a început să blocheze critica, a început restaurarea vieții lui, pentru că el devine iubire și se vede o ființă comună, adică se naște în el compasiune, dragostea față. Deci lipsa judecății este dragostea, este iubirea. Din cauza asta este adevărată. Orice teorie, orice explicație care blochează judecata este adevărul cel mai puternic posibil. Toate celelalte sunt nefolositoare. Da. Ca să nu mai spun ce s-a întâmplat acolo. Au fost construite. Ești iubire? Ce anume? Spune. Ca să nu mai spun cum au fost construite. Este scandal mare atunci. Hai spune, ce scandal poate să mai iasă? Adică au fost puse la distanță. Deci anumite lucruri au fost puse, Dumnezeu a fost pus la distanță și când ai pus la distanță, tu crezi că trebuie să faci un efort ca să accezi la el în condițiile în care este suficient să oprești critica, dar a opri critica nu cere efort. Și în momentul în care îți vine să critici, te-ai oprit. Și când te-ai oprit tu, viața a început să se restaureze. Dar ei ți-au luat puterea. Au pus puterea la exterior, deci Dumnezeu l-a pus la exterior când el este în interior. Aceeași problemă, deci este așa de importantă, este cea mai importantă problemă a lumii noastre. Meister Eckhart, anul 1200, nu știu care, a fost condamnat la moarte prin ardere pe rug de Inchiziție, pentru că a spus că Dumnezeu este în noi și că este suficient să oprești judecata. A oprit judecata, a intrat în divin automat. Și pentru asta trebuia să îl ardă pe rug și a reușit să se apere singur în condițiile în care în fața lui aveau oameni, preoți foarte bine pregătiți în dogma religioasă și te învârteau așa cum vroiau ei. Și totuși a reușit să reziste la toate acuzațiile și să demonstreze și să explice cu termenii Bibliei că Dumnezeu este în tine și că nu ai cu cine, dacă este în tine, este și în afară și nu ai cu cine să lupți.
Că lupți cu el însuși. Și dacă lupți, te-ai terminat. Deci oamenii așteaptă care Iisus din afară, că în fața ta, în fiecare clipă, l-ai pe Dumnezeu. Soțul tău este divinul, copilul tău e divinul, cu cine? Omul care îți produce o neplăcere, omul care este greșit, omul care te înșeală și trădădează este divinul. Dacă face lucrul ăsta neplăcut, îl face ca să-ți distrugă ego-ul, dar îl face din dragoste, că Dumnezeu vrea să-ți salveze viața. Toți oamenii care te necăjesc, de fapt, te ajută. Îți curăță sufletul și salvează viața. Ție și copilul tău. Fii fericit. Da. Da, în momentul în care se întâmplă neplăcerea, este cel mai divin lucru posibil care se poate întâmpla. Este un ajutor divin de neprețuit. Neplăcerea, necazul, lucrurile de care noi ne speriem și nu ne plac, sunt ajutoare de sus de neprețuit. Iar oamenii sunt medici ai cerului. Știu precis unde să lucreze și să ne distrugă orgoliul. Singura problemă nu este la ei, este la noi, că avem un orgoliu nemăsurat. Al doilea comentariu zice așa: apoi nu mai sunt de acord cu să dăruiești iubire fără să-ți dorești să fii iubit. Prima poruncă din legea dată de Dumnezeu e să iubești pe Dumnezeu cu toată ființa ta. Și ea comentează în continuare: dacă Dumnezeu își dorește să fie iubit, cred că și noi, oamenii care suntem creați după chipul și asemănarea Lui, ne dorim același lucru. Nu este adevărat. Când zice să iubești pe Domnul Dumnezeu tău mai mult decât pe tine însuți, sau cum zice? Cu toată ființa ta. Cu toată ființa ta, asta înseamnă să nu pui nimic din aceasta pe primul plan, să iubești, adică întâiul gând să fie la divin, adică nu la lume, adică să nu vrei nimic din lumea aceasta. În momentul în care vrei, vei vrea cu un ego și vei vrea să suferi de fapt, pentru că ego vrea durere. Deci nu poți să vrei nimic din lumea aceasta și în măsura în care nu vrei nimic, Dumnezeu îți dă tot ceea ce îți trebuie, fără măcar să ceri, în dar. Dacă lucrurile nu vin în dar, ele nu rămân. Tot ceea ce omul smulge prin efortul lui propriu va pierde. Și trebuie să înțeleagă că el trebuie să fie ca divinul. Deci divinul doar dăruiește și nu așteaptă nimic în schimb. Asta înseamnă iubirea. Iubirea este necondiționată. El nu ne întreabă nimic, soarele nu ne cere socoteală, nu cere socoteală pământului, nu dă diferit razele lui de soare, că ăla e criminal, că ăla e om bun, nu face nicio fel de diferențe. În măsura în care noi nu facem nicio diferență, atunci iubim. Dacă facem diferențe, înseamnă că nu iubim. Bun. Și când aștepți ceva din exterior, atunci nu iubești. Pentru că Dumnezeu nu-ți poate da nimic, îți dă în măsura în care tu iubești. Întâi tu iubești, întâi dă tu și vei primi din ceea ce dai. Întotdeauna primești numai din ceea ce... Dacă nu dai nimic, nu primești nimic. Da, așa e. Și ultimul comentariu zice: nu mai vorbesc despre reîncarnare, pentru că Biblia spune: omului este rânduit să moară o singură dată, iar după aceea urmează judecata. Pentru mine e Sfântă Biblia, Cuvântul lui Dumnezeu, și tot în Biblie am găsit scris aceasta. Dar de ce nu se gândește că la un moment dat Biblia, fiind un compendiu de tot felul de reguli și de legi, la un moment dat a fost intervenție politică, că cum întotdeauna este, cum și în timpurile noastre sunt intervenții politice de toate formele, inclusiv la Biblie, la traducerea Bibliei. Una este traducerea lui Cantacuzino, alta este cea a lui Carol al II-lea, este total diferită, și alta este a lui Valeriu Anania, total diferită. Și cu texte care nici nu există acolo, în plus. Deci nu te poți baza pe nimic din toate lucrurile acestea. Ca să nu mai spun cine a fost Valeriu Anania, că strică pe toată lumea. Știm. Se știe. Da. Cam așa. Eu una i-am explicat despre reîncarnare, i-am spus așa: dacă vrei poți să simplifici totul și să nu vrei să crezi, nu crede. Eu nu cred că pierzi ceva dacă nu crezi în reîncarnare. Dar asta este problema reîncarnarea. Problema e judecata. Dom'le, oprește judecata și vei afla adevărurile cele mai profunde ale vieții. Fii tu cum trebuie și atunci vei afla adevărurile ultime. Dacă nu oprești judecata, pentru că ceea ce spune Doamna este o opoziție la ceea ce este. Adică ea zice că nu este bine ceea ce se spune. Nu e adevărat. Tot ce spune Dumnezeu este corect așa cum este și doar accept ce vine din față, fără împotrivire. Asta înseamnă iubire. Dar dacă te împotrivești, înseamnă că judeci.
Adică zici că tu, Doamne, nu ai dreptate ce sunt. Că dacă stai să scotocești, afli ce s-a întâmplat. Că sinodul acela există acolo. Toate chestiile care s-au întâmplat se știu. Dar nu ai acces la informație, pentru că e la strict secret. Așa cum este cum îl cheamă? Nu vine în cap. Un memorandist care a scris un compendiu de istorie unde spunea că Ștefan cel Mare a ocupat Polonia 52 de ani. Alexandru Papu Ilarian, 52 de ani, și dacă cauți acum pe Wikipedia găsești informația în limba engleză, că într-adevăr a fost sub suzeranitate moldoveană, a fost bilingvă, armata poloneză a fost plătită de către Ștefan cel Mare. Într-un anumit an s-a supărat pe suedezi și a atacat Suedia, a ocupat Suedia un an de zile și Olanda jumătate de an. Lucrurile astea sunt scrise acolo, se cunosc, dar sunt scoase și ca să poți să ajungi la ele trebuie o aprobare specială, deci nu ajunge nimeni. Deci adevărata istoria noastră este ascunsă. Ascunsă, da. Dar în momentul în care... Deci istoria este făcută de cuceritori. Deci este făcută numai după interesele celor care conduc. Dacă spun care au fost interesele celui de-al doilea război mondial, care se știu toate aceste lucruri, dar nu ajunge în revistele obișnuite, dar cercetătorii cunosc toate chestiile acestea, s-ar da peste cap toată optica de a vedea noi lucrurile. Întotdeauna, în fiecare clipă, este numai minciună și acum la fel. Da. Și acum la fel, suntem un plin mecanism de minciună care, uite, produce consecințe de nu ne vedem. Cred că mai pomenit de Valeriu Popa, că și el tot la fel spunea, zice, nu mai respingeți informațiile care vă vin. Nu mai spuneți că nu sunt adevărate, măcar spuneți, nu le înțeleg acum. Nu, dar dacă ai scotăce puțin, imediat ai afla adevărul. Da, în televizor e greu să scotăcești, Marius. Lumea nu stă decât în fața televizorului. Sunt cărți care sunt gratuite, se pot citi. Da. Paulescu, de exemplu, una dintre ele. Dar sunt foarte multe. S-a inversat totul acum, pentru că ce e adevărat e luat de conspirație și ce nu e adevărat e luat de adevăr. Da, pentru că omul preferă să nu stea să studieze, ia informația așa cum este și lucrează. Din modul acesta el rămâne închis în cutie. Că el consumă decât informația care îi se dă, deci nu mai gândește cu mintea lui. Da. Deci nu are acces absolut deloc. Deci el este prins în cutie. Da. Da, foarte, foarte interesant, da. Numai că cei care sunt prinși în cutie sunt victime. Da. Și vine cernerea după care îi rade Dumnezeu, pentru că sunt exact ca oamenii aceștia care nu pot să înțeleagă absolut deloc și nici nu vor să afle care sunt adevărurile din spate, că informația este și peste, dacă este și pe internet. Da. Așa, intră într-un mecanism care este asemănător junglei, adică toate animalele din junglă care nu sunt viabile, care nu merită să trăiască, dispar. Da. Asta se întâmplă și acum. Toți care sunt necredincioși sunt un fel de malaxor, un fel de abator al pământesc, unde intră singur. Exact cum zicea Jacques Attali, care a fost secretarul de stat al președintelui Mitterrand, a spus că acum viitorul este al unui genocid pământean pe tot pământul, pe tot globul. Dar nu o să-i ducem la zid să-i împușcăm, ci o să le spunem niște minciuni în care ei cred că sunt proști. Înțelegi? Ei vor crede că sunt proști și se vor arunca singuri în prăpastie. Se vor omorî singuri. Exact, se vor omorî singuri. Ceea ce se și întâmplă e realitatea, acum ce să faci. Asta este. Deci vreau să spun că Dumnezeu, cu aceste ființe care sunt necredincioase, este drastic. De ce? Pentru că necredința înseamnă agresivitate, frica înseamnă agresivitate la Creator, necredință puternică, este negarea existenței lui Dumnezeu direct, exact ce făceau comuniștii în experimentul Pitești. Îi torturau pe oamenii aceia și îi puneau să zică că nu există Dumnezeu. Un singur lucru. Ei, acum, prin ceea ce se întâmplă, omul zice, da, într-adevăr nu există Dumnezeu, eu mă duc acolo și fac injecția.
Deci asta înseamnă, nu există Dumnezeu. Ei bine, Dumnezeu a zis, aha, nu există Dumnezeu, vei suporta consecința și să vezi că există. Nu, dar diavolul este și mai șmecher și mai... Pentru că ei nu zic că sunt preoți care zic că da, e de la Dumnezeu vaccinul și că, știi, așa succes mințile, exact cum... Și atunci ei merg în crede că dacă Dumnezeu a dat vaccinul, înseamnă că eu trebuie să-l iau și că e bine. Dacă ți-a dat libertate să refuzi, da. Pentru că, de fapt, e înțelegerea faptului că corpul tău nu este divin. Păi cum că l-administrează Dumnezeu să miliarde de celule, tu nu știi ce de operații fac alea acolo. Deci divinul îți controlează și te ține în viață și sufletul și corpul și lumea exterioară. Păi atunci cum să vii tu peste miracolul imens pe care îl creează el clipă de clipă, că existența ta este un miracol? Ce cauți tu cu ceva peste el când n-ai cum să... În momentul în care vii peste el, vei muri. Și asta se întâmplă. Mai ales că e vorba de sistemul imunitar, nu e vorba că ți-a stricat ficatul și poți să fii operat sau nu știu, altceva. Nu mai poate fi Păi, eu ajuns să zic că noi credeam că proteina spike ajută organismul și acum vedem că atacă celulele T. Noi avem, cum se numesc, cei care dau comunicatele astea de presă de la OMS. Avem și noi aici în BC și au avut o conferință de presă unde a fost și presa. Și doamna respectivă recomanda ca femeile însărcinate și cele care alăptează să ia vaccinul. Și cineva din presă a întrebat-o, zice, păi bine, dar aveți studii, ați făcut cercetări că e bine pentru... Și a zis, zice, nu avem, dar așa credem noi că e bine. Deci fără nicio explicație, este o absurditate. Dar pe altă parte, nu sunt oameni de știință aceștia, sunt oameni care execută ordine. Da. Dar asta vine pe neștiința oamenilor, prin faptul că oamenii nu studiază, nu citesc și nu au credință. Credința nu înseamnă să mergi la biserică. Credința înseamnă în viața de zi cu zi să iubești orice ar fi, să nu-ți permiți niciodată să judeci pe Dumnezeu din aproapele tău. Pentru că Dumnezeu e acolo. Asta este. Le-ai atacat, vei suporta consecințe. Pentru că este un atac la Creator. Necredința, frica înseamnă un atac la divin. Încă asta este așa de drastic. Și o să urmeze niște chestii, să le vedeți, în următorii ani, foarte dure. Neimaginat, probabil. Da. Așa e. Marius, eu cam am terminat ce aveam de întrebat sau de lămurit. Bănuiesc că după ce închid cu tine o să mai vină multe lucruri în cap. Cu drag, oricând. Da. Discutăm oricând. Le pui pe hârtie și îmi spui și abia aștept. Eu am nevoie, pentru că așa mă verific în argumentații și aflu direcții noi. Pentru că sunt forțat să argumentez și atunci eu mă dezvolt. Am nevoie de întrebări cât mai dificile. Bine, Marius, îți mulțumesc din suflet. Cu drag, Iuliana. Și numai bine, să dea Dumnezeu să ne conducă pe drumul cel bun. Zi frumoasă în continuare. Mulțumim, la fel. Doamne ajută. Doamne ajută.